Acum, dacă faci un reset și ești suficient de, hai să zicem, energetic, așa, încât să aduni vocile care contează, să meargă pe un proiect existent care contează de țară și să vină cu completări directe la acel proiect de țară, tu poți să capacitezi toată lehamitea românească. Dacă reușești asta, ești bun. Băi, eu mă tem de majoritățile copleșitoare, să-i dăm cuiva... Să capacitezi o parte. Tu realizezi că au votat 3 milioane. Și pe Iohannis l-au votat cu 70%. Cât a luat? 60 și ceva. Vreo 10 milioane au rămas pe afară, da? Uh-huh. Tu realizezi că reprezintă 70%. Nu, 7 milioane reprezintă 70%. 7 milioane. Tu realizezi că dacă din la oamenii ăștia ajungi să le arăți ce faci și ce vrei să faci și să-i convingi să-și trimită oamenii și să voteze oamenii de care au într-adevăr ei nevoie, nu pe care îi propui tu pe liste. Da? Și să vii să le explici ce vrei să faci cu copiilor, cum să-i educi, cum să le dai o meserie în viața asta, cum să reînființezi din prima școlile profesionale și școlile vocaționale. Am avut povestea asta și datura trecută. Din prima. Deci din primul an. Deci nu există. Cum să nu mai faci atâtea diplome? Cum să selectezi, să faci selecția aia cum erau pe vremuri? Cât sunt, mă? Mama mea, sunt 25 pe loc. Bă, a intrat ăla al tău la aia? Da, păi erau 25 pe loc. Wow, guru. Acum toți sunt la facultăți. Toți, acum, toți au diplomă. Acum nici nu le mai cultivăm asta cu competitivitatea. Noi să nu le mai dăm note. Și nu există, nu există. Și asta, viața e o competiție în sine. Cum să nu... Da. Păi o rezolvăm, mă, din România educație. Înțelegi? Din întreaba asta. S-a mai spus, dar n-ai percutat la... Ce balibușeală, frate. Ce balibușeală. Păi vorbeam cu nevastă mea acasă. Stai seama că e cadru didactic. Sora sa la fel, părinții mei au fost la fel, eu am spus la toată lumea, eu vin din neam de ăsta, de dascăle la loc, cu nevastă mea, tot dascăle la loc. Doamne, ce este în școli? Doamne, săraci de... Nu e, se cheamă reformă. Nu, așa, da? Asta e reforma românească. Ce bănănărie a fost acum, cu... Și ca să spun așa, că cum se face... Deci, secretarul de BAC, o să-ți dau un exemplu, care, e ăla care muncește, secretarul de examen. Te bag de asta. Bă, ăla muncește, stă și bagă în sistem și a, și face și da, și drege, ia 150 de lei, da? Așa. Aia care se uită pe camere, să nu copieze nimeni, și a 300 de lei. Directorul și a 600 de lei. Nu știu cât mai ai inspectorul și asta. Adevărul că fraierul care muncește este retribuit conform muncii prestate. Uh-huh. Ca să înțelegi ce înseamnă, până la urmă, inversarea valorilor. O ți-am dat un simplu exemplu, așa, de organizație, da, de minister de educație. Înțelegi? Pe mine nu mă mai miră lucrurile astea. Eu ți-am zis... Nici pe mine nu mă mai miră, pentru că ți-am mai spus și de ce o fac. Le arăt. Dacă tu ai scoate populație educată pe toate palierele educaționale, eu când spun educată, nu mă refer la mediul academic. Pentru că este o piață de muncă academică, o piață de muncă profesională și o piață de muncă vocațională. Dacă tu educi aceste trei paliere, tu îți creezi singur, acești invadatori își creează singuri la résistance. Își creează singuri partizanii care îi vor învinge. Pentru că atunci aia gândesc, aia fac bani. Pentru că dacă ești un bun electrician, frate, faci bani. Mai ales că acum ești căutat. Corect. Dacă ești un sudor, e criză de sudor la nivel european. Dacă tu ești un bun sudor, faci bani, ești căutat, câștigi 6.000, 7.000 de euro pe lună. Muncești, într-adevăr, da. Ești doctor în sudorie. Mm-hmm. La noi toți vin cu geamantane de diplomă și vor 3.000 de euro salariu. Păi eu am terminat masteratul, am dat 15 masterate, 17 asta. De ce? Pentru că asta se cere la angajare la stat.